Salut, youtuberi! Astăzi voi face al treilea episod din FIFA 07. Astăzi o să jucăm Barcelona versus Real Madrid. Victor Valdés în poartă, Zambrota, Silvinho va fi schimbat cu Andres Iniesta. Marquez va fi schimbat cu Ruben. În fine. Acum va începe meciul dintre Barcelona și Real Madrid. Lovitura de începere este a Barcelonei. Ronaldinho pasează la Messi. Messi înaintează. Messi. Este depozitat de Rovinho. Messi către Eto în poziție de offside. Casillas degajează. Eto la minge. Eto către Messi, dar este blocat de Raul la minge. Raul centrează. Van Nistelrooy către poartă, dar recuperează foarte bine Alex dos Santos. Messi sprintează. Messi îl driblează pe Răzvan. Messi șutează către poartă. Peste poartă. Lionel Messi. Casillas degajează. Diarra prinde mingea centrată de Puyol. Xavi centrează. Bechmann recuperează, dar este out pentru Barcelona. Andres Iniesta către Ronaldinho. Ronaldinho mai departe la Eto. Eto mai departe la Messi. Îl driblează pe Raul. Messi șutează, dar Casillas o intervenție foarte bună la șutul lui Lionel Messi. Ronaldinho șutează. Casillas, încă o intervenție fabuloasă. Deco. Bechmann la minge. Raul este depozitat foarte bine de Edmilson. Încearcă să-l depoziteze pe Diarra, dar nu reușește. Ronaldinho este depozitat de Cicinho. Van Nistelrooy. Dar Raul este depozitat de Edmilson. Edmilson dă o pasă greșită către Diawara. Raul șutează, dar pe lângă poarta apărată de Victor Valdés. Ronaldinho mai departe până la Raul Messi către Eto. Mai departe la Ronaldinho. Edmilson șutează, dar intervenția foarte bună a lui Casillas. Marquez încearcă Puyol cu capul. Nu reușește Van Nistelrooy. Victor Valdés reține fără nicio problemă această minge trimisă de Van Nistelrooy. Edmilson mai departe la Ronaldinho. Eto. Messi este blocat de Diawara. Puyol. Xavi. Eto, preluare foarte frumoasă. Eto pe lângă
lângă poartă! Eto, pe lângă poartă! Puyol încearcă să recupereze această minge pierdută de Raul. Zambrota! Mai departe la Lionel Messi. Eto! Este deposedat de Diawara. Xavi. Zambrota! Zambrota! Sprint! Centrează Zambrota! Dar respinge foarte bine Van Nistelrooy. Puyol, Puyol, Puyol! Centrează! O lovitură de cap a lui Van Nistelrooy, dar pe lângă poartă. Victor Valdes degajează. Ronaldinho! Ronaldinho! Gol! Ronaldinho! Cu această execuție de finețe îl învinge pe Casillas, golkeeperul madrilenilor. Real Madrid începe cu Van Nistelrooy. Nistelrooy. Messi, Messi. Încearcă să-l deposedeze pe Robinho, dar nu reușește. Lovitură de cap a lui Puyol. Messi, deposedat. Eto, dă o pasă greșită în afara terenului. Casillas degajează. Mai departe până la Andres Iniesta. Andres Iniesta, lovitură de cap. Deco. La minge. Raul. Robinho. Mai departe la Cicinho. Raul. Deposedat de Puyol. Foarte bine, Puyol. Victor Valdes. Mai departe la Raul. Raul este posedat de Edmilson. Mai departe la Eto. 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 Messi îl deposedează pe Raul. Corner pentru Barcelona. Deco. Eto. Dar această lovitură de cap este respinsă de Van Nistelrooy. Messi sprintează, Messi centrează. A venit foarte bine la închidere Diawara și l-a blocat pe Ronaldinho. Diawara. Cicinho îl trimite în afara terenului. Andres Iniesta mai departe la el. Deco. Edmilson încearcă să-l depoziteze pe Emerson. Reușește Edmilson. Mai departe la Ronaldinho. Eto. Messi trece foarte frumos. Messi. Gol! Lionel Messi. La al doilea șut pe poartă, Barcelona înscrie al doilea gol consecutiv. Aici se termină prima repriză. 2-0 pentru Barcelona. Începe a doua repriză. Eto, mai departe la Ronaldinho. Ronaldinho sprintează. Ronaldinho. A greșit pasa către Messi. Puyol prin alunecare nu poate interveni. Van Nistelrooy. Execuție uluitoare a lui Van Nistelrooy pe lângă poartă. Păcat de această execuție că a fost pe lângă poartă. Ronaldinho este blocat de Vieira. Puyol
încearcă să-l depoziteze pe Deco, dar nu pe Bevman, dar nu-l poate. Ran Carlos. Mai departe. Messi. Messi. Până la Ronaldinho. Ronaldinho, cu mingea la picior. Ronaldinho este deposedat, dar revine și încearcă o pasă către Lionel Messi, nereușită. Zambrotta intră prin alunecare, dar nu reușește să-l deposedeze pe Bevan. Nistelrooy șutează pe lângă poartă. Victor Valdes degagează până la Eto, dar Eto este împins, dar nu se dă fault. Mingea a ieșit în afara terenului. Marchez mai departe la Puyol. Puyol greșește pasa. Dar Barcelona are timp să se reflieze. Eto. Mai departe la Ronaldinho. Ronaldinho sprintează. Ronaldinho este faultat de Nistelrooy și încearcă o execuție pe poartă. Atinge Eto, dar este în lovitură moale. Messi, Eto. Șutează Eto, dar respinge Casillas uluitor. Puyol. Van Nistelrooy este deposedat pe jumătate de Puyol. Nistelrooy șutează peste poarta apărată de Victor Valdes. Victor Valdes pasează. Marchez. Ronaldinho mai departe la Eto. Dar Eto greșește pasa. Ronaldinho este deposedat de Bevman. Mai departe la Eto. Andres Iniesta centrează. Mingea este respinsă de Van Nistelrooy în corner. Deco. Edmilson. Șutează Edmilson, dar șutează în blocajul lui Bevman. Zambrotta îl deposedează foarte bine pe Robinho. Ronaldinho. Șutează Ronaldinho în forță, dar acest balon este respins de Casillas. Messi respinge Casillas. Puyol pasă către Victor Valdes. Ronaldinho, preluare foarte frumoasă. Mai departe la Messi, dar acesta nu poate controla foarte bine mingea și este deposedat. Eto! Casillas, intervenție uluitoare în fața lui Eto. Acum, madrilene pot ieși pe un contraatac rapid, dar mingea este recuperată de Zambrotta. Mai departe la Eto. Ronaldinho este deposedat. Foarte bine de Bevman. Andres Iniesta încearcă să-l deposedeze pe Robinho. Centrează Robinho. Super intervenția lui Victor Valdes. Gol Real Madrid. Gol Raul. Ce șut
Din careu. Ce șut prinde Raul. Nisterloi la mine. Nisterloi îl întoarce pe Ronaldinho. Marchez. Deco. Nu-l poate deposeda pe Raul. Raul! Recuperează! Cinio, mai departe! Eto! Sprintează Eto! Goleto! În minutul 86 Barcelona înscrie al 3-lea gol. Van Nistelrooy. Aminge. Ronaldinho încearcă să-l depositeze pe Bechmann. Ronaldinho reușește. Pasă mai departe la Eto. Încearcă de unul singur. Eto centrează acum. Dar prea în spate pentru Lionel Messi. Pasa a fost pentru Lionel Messi. Raul este depositat de Puyol Messi. Messi sprintează. Messi are culoar de șut. Se întoarce. Șut pe lângă poartă. Lionel Messi. Respinge Andres Iniesta. Ronaldinho. Greșește pasa. Casillas reține cu greu această minge. Ronaldinho șutează! Gol! Ronaldinho! În minutul 90, Barça aduce scorul la 4-1. Super pas al lui Lionel Messi și finalizarea cu finețea lui Ronaldinho. Ronaldinho nu poate deposita pe Nistelrooy. Și aici se termină partida dintre Real Madrid și FC Barcelona. Scor 4-1. Salut, youtuberi! Acesta a fost sfârșitul videoclipului de azi. O să ne revedem cu un alt videoclip săptămâna viitoare.